Salutare lume, mă numesc Luca și acesta este canalul meu. Astăzi voi face un episod de Crăciun alături de Gerventino. Domnul Gerventino. O să vă las canalul lui în descriere. Am dat o mapă de Crăciun. Saving Santa sau și haideți să începem. Gerventino o să citească chestiile, că nu e nesilă. Da, și cred că trebuie să începem să pe acest buton, nu? You're gay. Uite, văd acolo nume, what? Is this working? Alright, se aude ca la Survival Games. Numerele. Dar în ce nu-i nimica. Ce trebuie să facem? Trebuie să așteptăm puțin, cred. Sunt la pușcăria. Eliberați-mă de cât am furat o bancă. Să luăm atâta. Ai furat la 10.000 de lei. cu banca. Bă, uite aici un bloc muzical. So serious, și Gerventino a venit să mă salveze și crezându-se Superman și l-au luat și pe el poliția că... Da, drumul! Ce stai, ieși tu de aici mâncare. Ce este aici? Am luat și eu un non-disc. Am luat bani. Bă, ieși tu mâncare de aici, te rog. Am luat chestii. Ți-am lăsat mâncare în primul chest de lângă ușă. Ok. Stai că-ți dai imediat chestiile care am luat și eu. Uite, poftim. Eu am 50... o carte. Am 50 de euro, am 50 de euro. Nu, păi nu-i de asta recitit. E de asta așa. Deci ok, ce să facem noi cu 50 de euro? Asta e întrebarea. Ce facem aici? Help fără cadouri la copii. Da, mă, ești nebun. Ia mă, ce vrea fraier ăsta. Ce vrea asta? Nu pot să dau click pe el. Nici ce văd? E de la mapă, haide mai încolo. Băguit, stricat. Bă, stai 2 secunde. Da. Uite un buton. Nu face nimic. Ce e ăsta, mă? Bă, dă-mi armura. Bă, dă-mi armura, n-auzi? Bă! Ce armură? Țitură, dă-mi armura. Păcat că nu putem să o luăm. Ce scheletești? Ce? Clone! Laborator! Da, cum am iar să aminte? Laboratorul lui Moș Crăciun. Toilet! Female. Oh my god! Male. Uite la female. Mă duc la baie. Nu merg. Bă, la female. Uite aici este oglinda. Ce frumos sunt. Hârtie igienică. Pare ca un stil. Bă, ieși de aici, că-i baia mea, pleacă. Dă de manetă, poate se întâmplă ceva. Am găsit aici un dăla. Ia stai. Hai să trage toate manetele. Ai tras-o pe asta? Da. Așa? Se închide toate WC-urile. Uite aici, mă. Ce, mă? On-off. Serios, ce te interesează pe tine liked? Asta e lumina. Nu m-am uitat ce scrie. On-off, on-down. Bine. Mail. Hai la bă, la mail e închis, out of order. Da, știu. Ok. Interesant. Hai să mergem pe aici. Oh my god, ce e asta? Uite pe aici. Uite un buton. M-a teleportat undeva. Once upon a time. Este puțin. Ce să aici? Ce Useful. 10.000 de chestii. Don't say anything. Ce? Useless. Apăsăm toate chestiile astea? Cred. Sleeping. Meaning. Walking. What? Mail. Boot. Gata, am apăsat pe toate chestiile. Femei, îmi scrie ceva ce dar nu citesc. Sheep, pig, wolf, rabbit. Sheep, pig, wolf, squid. Bă, nu ne pune întrebări, ai observat? Question number 8. How would you best describe the person at help desk? Nu treci și noi mai departe. Back to exploring. Nu, bă, că noi trebuie să răspundem la întrebări. Reset answer. Useless. Question number 2. What will the player in the X-ray room not doing for a while? Tu ai făcut măcar unul. Ai făcut măcar pe unul. Stai puțin. Întrebarea number 3. Which toilet currently out of order? Mail. Dai seama că ăștia nu știu dacă răspund sau nu. Știi că dai degeaba. What mobs can be mutated in the animal testing room?
sheep, pig, wolf, rabbit, sheep, pig, wolf, squid, pig, cow, rabbit, wolf. Da? Știi că le citești degeaba, că nu răspunzi cumva la ele. Ba, da. 5. Who finished the food from the kitchen? Jeff the killer. Întrebarea number 6. What do the human test subjects in the water... What ce scrie aici? Field tubs do? I don't know. Bine. Check answer. Trebuia să apeși pe butoane, care era răspunsul. Păi da, eu ce crezi că făceam la tine în grup? Eu nu știu. Hai să răspundem din nou la ele. Fuck you. Până nu le răspundem, nu câștigăm. Trebuie să mai mergem să mai cercetăm, să vedem care sunt răspunsurile. Păi tu crezi că știm? Păi pe aici, de ce ne pune întrebări? Dar apasă până pe butonul, de ce ne pune întrebări? Ok. Așa, toileta e sigilată. Villagerul ce face? Useless. Ai în kitchen puțin, dacă am găsit. This subject status. Pușcăria mea, ce Let's drăguț. space. Fost dor de tine. Oh, bă, ia vină puțin la mine. E un nume acolo sus, știai? Da, știu, am observat, vină puțin la mine, vină puțin la mine, ia. Ia treci cu. Ce? Vină puțin cu. Ce vrei, mă? Să vezi ce am găsit. Ce? Ia stai puțin pe pressure-ul, ia. Și. Lift. Ia, e lift de la, le faci tu. Mai apasă o dată. Wow! Bă, n-am reușit, ești nebun? Mai apasă o dată. Tu apeși pe alea și după aia sari și după aia, rapid. De pe Gerventină. Sau așa. Sau așa, da. Ia. Uite aici e kitchen. Da, kitchen. Ce trebuie să găsim aici? Ei, nu știu, ia... Biscuits! Am găsit Christmas star, dar... Half eaten cookie. Am găsit chestii de-astea, all foods. Poftim. Păstrează-le câți bani, păstrează-le câți bani. Ah. Bine, și mai e ceva aici, ia? Animal testing facility. Ce? Mob 1. Custom mutant experiment process. Create mutant. Da, am creat un mutant, uite-l. Uite un mutant. Am luat un Christmas star și mi-a dispărut din inventar. Change mob 2. Change mob 1. Change Mob 2? Pe bune, astea sunt vaci și iepuri. Uite, astea sunt cow, wolf, rabbit și pig. Da, uite-le aici, mă, în ce Da, mă. arată aici. Bă, stai puțin să scriu în chat. Deci ce este cow. Cow. Deci cow. Rabbit și pig. Pig. Rabbit. Cow, pig, rabbit și... Asta. Ce mai era în afară? Wolf. Ha. Wolf. Bine, hai să notăm toate astea. Am notat. Mob 1, bine. Hai să mergem și puțin în kitchen. Ia tu puțin la întrebări să-mi zici care sunt întrebările, ok? Ok, unde sunt? Coboară la parter și du-te la butonul ăla cu întrebări. O să-ți apară încet oricum întrebările. Dar nu știu unde e butonul. Că nu-l mai găsesc. Caută-l, e prin spate, de tot acolo, uite acolo, pe acolo unde ești. Da, uite. Și zi prima întrebare. Unde dau pentru întrebare? Păi, apasă pe... Ba nu. Așteaptă. Să-ți apară întrebarea, așteaptă. Să zici când ți apară, ok? Ok. Sau apasă pe un buton. Ah, Așa. How would you best describe the person at the help desk? Așteaptă. Să mă duc la persoana de la help desk. Desk. da, eu acum tot ce trebuie să fac e să-i apăs lui ăsta Da, să-mi zici care sunt deci help desk. Stai să mă duc unde help desk. și îți spună care sunt răspunsurile. Zic eu care aici? sunt răspunsurile. Uite aici, help desk. Ia zi-mi răspunsurile. Useful, din say, unsing și useless. Băgă-i pe useless. Apasă useless.
Ai dat? Da, Bine, a doua persoană, a doua. era 2. What while the player in the X-ray room not be doing for a while? Da, unde e X-ray room? Nu știu. Așteaptă să caut. No mobiles. Ne ducem la 4 până atunci? La Nu. 3? Nu, așteaptă. Ok. Deci ce zicea? Stai un pic să... uite. What will the player in the X-ray room not be doing for a while? Și care să răspunsurile? Sleeping, meaning walking. Stai. Wait, what? Stai puțin 2 secunde să văd ceva. Toilets. Ok. Efectiv, toilets. Bine, uite, am găsit niște chestii, nu? Pânză. Bine. Te văd. Christmas star. Christmas star. Out of data steal. Hai, mă. Super de rapid. Bine, trebuie să caut X-ray room. Ia, deci răspunsurile talk, walking. Ia de pe prim, ia de pe. Deci mai zi-mi o dată răspunsurile. Sleeping, meaning walking. Sleeping, dai pe sleeping. L-am văzut că dormea. Hai. Hai să vedem întrebarea 3. Which toilet is currently out of order? Mail, dai pe mail. Da, știu și eu. Asta e deja făcut. Așa. A patra. A 4. What mobs can... Sheep, pig, wolf, rabbit. Nu. Sheep, pig, Nu, stai, uite, am notat eu. pig, cow, rabbit and wolf. Da. Ce mai e aici? Who finished the food from the... kitchen? Uite. Trebuie să caut kitchen. Care sunt răspunsurile? Sam, Jeff, Dave. Cum? Sam, Jeff și Dave. Sam, Jeff, Dave. Sam. Nu zic Sam. Jeff. Poftim. Păi da, dar faza este că nu e nimeni în kitchen. Nu e nimeni în kitchen. Le luăm la întâmplare. Nu. Who finished? Ba da, mă, când ai aici, schimbăm de 3 ori fiecare răspuns. Că Bine, hai, dai pe primul. Care e primul? Sam. Sam, dai pe Sam, așa. Cealaltă întrebare. Ultima, what do the human the best test subjects in the Gata, știu unde sunt alea și what do the human test objects in the water files? Uite, aici sunt water file-urile cu oameni. What the human test subjects in the water files tips do? Și care sunt răspunsurile? They spin, they nod their heads, They spin. they spin. Acum vedem dacă e bine. Wrong. Ia schimbă întrebarea aia din Sam din următorul răspuns. Că am răspuns corect la toate. Sam nu-i bine. Da? Dave, să vedem. Wrong. Deci e la ultima. Ia. Stai, mai punem Sam și vedem. Păi da, ia de pe Sam. O punem pe asta la altă. Nu, bă, știu eu ce fac. Wrong. Le luăm cu asta. Uite, doar un answer este incorrect. Doar un răspuns e incorrect. Da, știu. Ai schimbat toate alea? Stai să văd dacă e cu Dave. Nu merge cu niciuna? Nu. Nu merg. Deci am greșit ceva înainte. Ia zi-mi prima întrebare. Stai să mă din alea. How would you best describe the person at the help desk? Cred că trebuie să... Și care sunt răspunsurile? Useful, don't say unseen și useless. Ia de pe a doua. Mergem să vedem dacă e bine. Dar noi nu le știm pe ultimele două. Nu înțelegi.
Stai puțin. Cât ai filmat? Mult. Hai că opresc aici episodul și facem partea a doua. Hai, ne vedem în partea a doua. Oprem aici episodul și ne vedem la partea a doua. Pa, pa!